Salut tuturor, sunt Andy și bine ați venit la un nou videoclip într-un nou setting care este destul de anost, știu, pentru că la biblioteca în partea aia, doar că n-am cum să am destul de lumină încât să filmez, așa că stau în fața geamului și o să vedeți asta. Îmi pare rău. Anyway, bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi am de gând să fac ceva drăguț. Am de gând să ne întoarcem puțin în trecut și să vorbim despre Disney și despre cărți. Am aici, dintr-un tag destul de mare, filme Disney, iar pentru fiecare trebuie să atribui ori un personaj, ori o carte. Am ales, sincer, cele pe care le-am văzut cel mai des și cele care chiar îmi plac și fără alte introduceri, pur și simplu, haideți să începem pentru că mi se pare foarte cute și abia mă aștept să filmez asta. Primul film Disney este Mica Sirenă și Mica Sirenă este filmul meu preferat de la Disney, efectiv îl ador. Ador Mica Sirenă, ador povestea din Mica Sirenă, îmi place de ea foarte mult, pur și simplu ador tot ce ține de filmul ăla și este preferatul meu, este gen prințesa Disney preferata mea și chiar îmi place foarte, foarte mult de ea. Iar pentru asta trebuie să menționez un personaj care de-a lungul unui roman a reușit să iasă din zona lui de confort, la fel cum și Ariel decide să renunțe la coada pentru picioare. Iar pentru asta am ales-o pe Eddie din Unul dintre noi minte. Am vorbit despre Eddie de multe ori pe acest canal, mi se pare foarte, foarte tare tipa. Îmi place foarte mult cum a început de la acea prințesă a liceului, fata care pare că din afară nu este o fată sociabilă sau o fată bună, pare fata rea. Iar de-a lungul romanului pur și simplu vezi cât de mult se schimbă, vezi cât de importantă e pentru poveste și vezi cât de mult te face pentru a-i ajuta pe ceilalți și pentru a rezolva marele misterii. Eddie mă inspiră foarte mult, este unul dintre personajele mele preferate din toate cărțile pe care le-am citit și evoluția ei chiar mi-a plăcut foarte mult și abia aștept să o revăd în continuarea de la Unul dintre noi minte, care apare acum în ianuarie în America și probabil cu timpul o să apară și la noi în România. Sunt foarte, foarte nerăbdător să văd ce se întâmplă cu personajele pentru că mi se pare destul de ciudat că like we're getting a sequel pentru că povestea s-a terminat și nu știu, pur și simplu abia aștept sequel-ul să văd ce are de gând să facă autora pentru că este pur și simplu genială. Următorul film este Cenușa Reasa, care mi-a plăcut foarte mult și aici trebuie să vorbesc pe un personaj care trece printr-o transformare majoră și am ales-o pe Drew din Queen of Fear and Darkness, pentru că dacă v-ați uitat la recitala pentru Queen of Fear and Darkness am vorbit foarte mult despre faptul că Drew în ultimul volum are un character development foarte mare și mi-a plăcut să văd chestia asta, devenit unul dintre personajele mele preferate și pe lângă asta chiar a dat dovadă de curaj și putere și a arătat că vrea să îi ajute pe oamenii din jurul ei și că pur și simplu este mai mult decât o fată mică. Și lucrul ăsta mi-a plăcut foarte mult la ea, faptul că în primul volum nu este așa de standing out și în al treilea volum deja o cunoaștem foarte bine, puteți ne forma o părere foarte bună despre ea și iese foarte, foarte, foarte mult în evidență de-a lungul poveștii și abia aștept să văd următoarele aventuri cu ea. Pentru filmul ăsta adormită trebuie să aleg o carte care m-a adormit și pentru asta am ales ultimul volum din al cincilea val, adică Ultima stea. Nu am multe cărți care m-au adormit, sincer, doar că această carte chiar m-a adormit. Nu știu dacă m-a adormit pentru că era plictisitoare, probabil, sau pentru că eram obosit și aia, pentru că m-a adormit. Și știu că mai am o carte care m-a adormit, doar că nu mi-amintesc care. Cred că ceva de Margaret Atwood și o citeam și am adormit. Dar de obicei nu prea adorm în timp ce citesc. Nu mă prisesc că zic chiar de tare încât să adorm și dacă chiar mă simt obosit, mă culc sau pur și simplu nu mai citesc. Așa că nu, momentan nu prea am dat peste cărți care chiar să mă adormă. Alba ca zăpadă, iar pentru asta trebuie să vorbesc despre o carte care are personaje faine. Și pentru asta am ales seria Miss Peregrine de Ransom Riggs. Am aici volumul 4 pentru că nu am restul cărții lui Sareșta, doar că sincer, nu doar prima carte, ci toată seria are un cast atât de bun și toate personajele sunt atât de likeable și pur și simplu îi ador de la început până la sfârșit. Nu cred că am un personaj în afară de villains care să nu-mi placă. Pur și simplu, chestul este amazing și sunt foarte bucuros că mai există volume și abia aștept să văd chestul din acest volum sau să văd dacă este același chest, n-am nicio idee. Dacă ați citit Harta Zilelor, vreau să spuneți cum vi se pare, pentru că eu probabil o să o citesc pe vreo 10 ani, pentru că nu am timp. Și Toy Story, pe care personal nu l-am văzut, doar că sincer sunt curios să văd, am auzit foarte multe păreri mixte despre el și aici trebuie să zic un personaj pe care l-aș aduce la viață dintr-o poveste și acela este cu siguranță Daenerys din Game of Thrones, pentru că o ador. She's like my queen și mi-ar plăcea să o aduc la viață și să văd cum s-ar comporta în lumea noastră, sincer, pentru că she's amazing și sincer, she needs to rule everything. Ok,
Acesta a fost tagul meu, știu că este foarte scurt, doar că am vrut neapărat să fac asta pentru că mi s-a părut foarte drăguț și mi s-a părut drăguț să facem așa o trecere în timp, la copilărie și la momentele când ne uitam la Disney și zicem că am dor de filmele Disney. Vreau să știu care este filmul vostru preferat Disney, care este personajul vostru preferat din Disney, al meu este Mica Sirena și de asemenea orice mai vreți voi jos în comentarii. Dacă vreți să aveți mai multe update-uri legate de canal și de mine, puteți să-mi dați follow pe Instagram. De asemenea, să verificați și rețelele de socializare din descriere. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, un share. Eu sunt Andy, fac videoclipuri în fiecare duminică. Mulțumesc pentru vizionare și ne vedem data viitoare. Pa!